Salutare fraților, am revenit din nou cu tutoriale pe acest canal. Astăzi o să fac tutorialul hacker, așa cum mi-ați cerut două persoane în comentarii. O să pun aici pe ecran. Și astăzi o să mă învăț cum să faceți hacker. Ciordiți și voi un pic de bani, așa știți cum se face. Bun, eu o să mă duc la locație. O să vă lăs o poză cu locația și o să mă duc acolo la locație și o să vă instruiesc eu de acolo. Revin fraților, trebuie să aveți banii cash la voi, pentru că nu o să vă dea nici unul dintre acei domni IBAN-ul. Trebuie să plătiți 40.000 ca să luați acest job. La job? Da, da. 35.000 și un cele. Să-mi dai și un cine pe care. 67510. Ok, băieți, sunteți aici, ați la jobul. Ați văzut că am dat acolo la băieți 35.000? Ok, luați. Aș dori să învăț meserie de la domnul acesta după ce ați plătit banii. Vreau să spar conturi bancare. Bine, tată, tu? Ei, Mi-au luat banii domnii de afară. care domn? Aia care erau în față, care mi-a deschis și poarta. E ok. Ok, băieți, după ce ați luat jobul, dacă pățiți ca mine, trebuie să mergeți să vă luați un telefon. Pentru că, fără telefon nu puteți să practicați acest job. Bun, fraților, după ce v-ați cumpărat telefon, să aveți o aplicație, o să o deschideți, să trebuiască să fiți în jurul la niște playeri, oameni. O să trebuiască să vă arate acolo sus. O să mă duc să încerc să dau hack la o persoană, să vedeți cum decurge. Când o să găsiți omul la care să dați hack și vă funcționează, o să vă scrie așa, țintă găsită, se încearcă conectarea. O să vi se umple această chestie. Acces permis, transferul a fost realizat cu succes. Bun, am primit suma de 6155. Deci cam așa se practică acest job. Să mai scrieți în comentarii ce tutoriale vreți să vedeți. O să încerc să le fac cât mai rapid pot eu. Eu am fost Cheța și ne auzim cu mai multe tutoriale. V-am pupat!